Salutare din București și bine ați venit pe Încă Ceva. Numele meu este Marius, iar pentru cei care nu știu acest canal, pe Încă Ceva găsiți discuții aprofundate pe tema Game of Thrones, recenzii de carte, film, jocuri și foarte multe alte chestii legate de entertainment. Dacă vă place genul de conținut mai nerd și mai geeky și mai diferit față de cavalcada de tsunami, uragane și multe altele pe internetul românesc, hit subscribe. Multă romângleță de asemenea. Azi avem o recenzie de serial. E vorba de serialul care a ocupat locul întâi în trending România pentru Netflix, și anume Lupin, à l'ombre de Arsène. Este vorba de fapt de o adaptare modernă sau o adaptare modernă după vechea operă care a inspirat foarte multe alte producții TV și nu numai. Așa că să pierdem timpul, haideți să vorbim de Lupin. Les œuvres d'art que je nettoie. Vendredi prochain, ils vont vendre un colis aux enchères. On va le voler. Vous entrez balayeur et vous sortez millionnaire. Des questions? Ouais. Et pendant que nous on risque notre peau, toi tu fais quoi? Moi? Așadar, avem o producție franțuzească, la centrul ei Omar Sy, pe care poate să știți din Intouchable, cred că se numea filmul, Intouchable sau Untouchable sau ceva de genul ăsta. Era un film după care s-a făcut și un remake american cu Kevin Hart, dar nu se compară cu filmul francez, care este mult, mult mai bun. Dacă nu l-ați văzut încă, check that shit out, e un film extraordinar de bun franțuzez, din epoca aia, sau de la finalul epocii filmelor franțuzești faine, comerciale. Anyway, filmul ăsta, serialul ăsta Lupin, 6 episoade, foarte scurt de asemenea, și o să vă vorbim aici puțin și de un trend pe care îl vedem în momentul de față vis-a-vis de asta, pentru că urmează în februarie un serial foarte, foarte mare în scop, foarte diferit față de ce suntem obișnuiți să scoată europenii, și e nemțesc ăla, cu un actor din Dark și produs de aceeași casă de producție. O să vă las un teaser. De fapt, se numește Tribes of Europa. Un serial tot de 6 episoade. Așa că observăm acum un trend. Cred că Netflix și-a dat seama că, știi care e faza? Hai să facem și noi primul sezon, ăla să vedem când prinde. Dacă prinde, hai să nu mai facem ca nebunii de 11.000 de episoade, 10, 20, nu știu ce. Hai să facem o poveste mai conținută, mai calmă, ca să zic așa, și uite așa să vedem dacă prinde, face al doilea sezon. Dacă nu prinde, nu facem al doilea sezon. Și o idee foarte bună asta. Și cealaltă veste foarte bună este că deodată avem un serial francez care a prins foarte bine în România și în Europa și avem un alt serial nemțesc care a prins foarte bine în România și în Europa, sau să prindă foarte bine, cred, pentru că e povestea interesantă. Ideea este aici, de ce spun asta, este poate că așa scăpăm de cavalcada de capodopere spaniole, care vrând nevrând nu pot, din păcate pentru ei, nu pot să ne îndepărteze de formatul telenovele. Este pentru ei the thing to do. Deci nu ai cum. Vrei, nu vrei, toate se transformă sau toate au această bubă imensă, să spun așa, numită telenovelas. Anyway, să vorbim acum de Lupin cu Omar Sy de pe Netflix. 6 episoade. O readaptare a cărților lui Maurice Leblanc, care este la rândul său de fapt o combinată de Robin Hood meets Sherlock Holmes meets something. Pentru foarte multă lume pe care nu știe acest personaj, Arsène Lupin, pe care foarte mulți dintre voi poate nu ați auzit niciodată de el până acum, a inspirat și un anime prin anii 70, extrem de plăcut de foarte multă lume, pe aceeași temă. Un cineva se inspiră din, dar de asemenea cel mai important lucru este că acest personaj a deservit de foarte multe ori ca și prototipul, dacă vreți, protoeroul descurcărețul maxim, ca să zic așa. Așa cum ați văzut MacGyver, așa cum ați văzut de foarte multe ori, poate ați văzut The Mentalist, poate ați văzut Blacklist de fapt, și foarte, foarte, foarte multe alte seriale în care eroul turns the situation around and actually, că e o și replică în seria asta, Lupin câștigă și când pierde. Ei bine, dacă vreți să știți de unde se inspiră, care este proto-eroul din literatura modernă care a inspirat toate aceste opere, ei bine, este Arsène Lupin. Așa că pentru cine nu a citit cărțile sau vrea să citească, îi plac cărțile polițiste dar și ficțiune comic book aproape, cărțile sunt foarte bune. Acum, să trecem la serial. Serialul foarte bine realizat, extraordinar de bine, surprinzător de bine realizat pentru un serial francez de asemenea, cu un aer foarte franțuzesc, inconfundabil, dar de asemenea cu suficient de mult comercialism în el, încât să nu pară prea franțuzesc, prea d'auteur, ca să zic așa. Foarte mișto, foarte bună actoria, bine aleși, bun castul, pe alocuri scârție, dar nu scârție la nivelul în care să spui că nu vrei să te mai uiți la el, scârție în sensul că nu știu cea mai wow producție, e doar corectă. Ăsta e adevărul. Dar cu o poveste foarte mișto, 6 episoade, se mișcă repede, fiecare episod construiește
Există o chestie în scenarii de se numește scene turning. Toate scenele they turn, so it's super good to watch, e satisfying to watch, ca să zic așa. Și overall, nu am decât lucruri bune de spus despre el. Dacă aș fi putut să spun să fie mai mult, să zicem așa, aș spune că există evident lacune logice pe parcurs. Îmi place foarte mult că cineva face se chinuie la un moment dat, nu e un spoiler ăsta, se chinuie să facă un portret robot, dar ei aveau poze pe internet cu el, pagini de Wikipedia și alte chestii. Anyway, ideea este că serialul e bun. E bun pentru că e simplu, are o poveste ușor de înțeles, easy to get behind. Nu este extraordinar. Nu vă imaginați acum că o să vă uitați la ceva, un dark. Nu. Este un serial de 6,87, dar overall e ok. Cu un lead plăcut, cu o regie bună, cu set design ok, filmat în Paris, teme de familie, de apropiere, de datorie, de Count de Monte Cristo, de foarte multe chestii acolo legate. Asta e faza, că e un mix-mash de lucruri acolo. E un Robin Hood, Sherlock Holmes, Arsène Lupin și Contul de Monte Cristo. All in one piece. Which is not bad. Unele chestii sunt trase de păr, categoric. Dar între ăsta și multe alte producții de pe Netflix pe care mai degrabă îți dai un șut în testicule decât să te uiți la ele, ei bine, ăsta chiar are sens și îmi dau seama de ce a ajuns pe locul întâi. Aș spune că n-ar câștiga niciun top, nicăieri, niciunde, în afară de pe Netflix România sau pe Netflix în general, decât pentru consumatorii normali, dar să zicem așa, serialul e ok, are sens să te uiți la el. Așa că dacă n-ai ce vedea într-un weekend și e și mișto că 6 episoade și asta înseamnă că you get through them quickly. Așa că dacă căutați ceva de văzut scurt și la subiect, check out Lupin à l'ombre de Arsène. Vă mulțumesc că a fost alături de mine, vă mulțumesc că am pe Patreon și oamenii comunitatea încă ceva, fără de care aceste clipuri nu ați avea cu toții. Așa că până data viitoare, nu rămâne decât să vă urez, ziua plăcută, numai bine, baftă!